Mai departe. De ce a vrut Ceaușescu un buncăr antiatomic sub Casa Poporului și toată această rețea de tuneluri? Doamnă, era perioada când se făceau buncăre în toată lumea. Așa. Pentru că era perioada Războiului Rece. Și cel mai mult, urma ce americanii făceau sub buncăre casa albă, da. Toate peste tot. Și Ceaușescu, să știți că asemenea adăposturi se fac peste tot. Și acum se construiesc toate blocurile care se fac în București sau oriunde, domnule, au la subsol un adăpost. Antiaerian. Antiaerian. Toate sunt adăposturi antiaeriene. Și toate asigură siguranța oamenilor care sunt în casa respectivă, nu știu ce. Ei, adăpostul ăsta de sub casă este mai deosebit. Pentru că ideea lui Ceaușescu era ca acolo să se strângă toată conducerea statului. Și adăpostul ăsta este destul de mare, este ca un bloc pe trei nivele, cu trei etaje și are apartamente pentru conducători. Se spune că Palatul Parlamentului de azi, Casa Poporului, ar fi, pe cât o vedem la exterior în înălțime, atât ar fi sub pământ. E fals. Dar cam cât este sub pământ? Casa propriu-zis, de desubt, nu are decât patru nivele și numai pe sub aripa dinspre Dâmbovița. Uh-huh. Încolo n-are decât subsolul, la minus 9 metri, uh-huh, pe toată zona casei. Însă sub casa asta se găsește acest adăpost. Adăpostul se găsește la minus 22 de metri. Până la minus 55, și coboară atenție. Până la minus 55. Coboară cu înălțimea lui, care este... Până la minus 55, și... da. Și are o suprafață pe nivel de 2000 de metri pătrați. Atenție, la primul nivel este o sală de comandă, fiindcă președintele României, indiferent care este, el devine comandant suprem și de acolo coordonează toată activitatea. În cazul unui atac atomic. Exact. La celălalt nivel, sigur, la celălalt nivel are dormitoarele, are sală pentru operații și un nivel mai jos are subsol tehnic unde este, atenție, pus de mare adâncime, centrală de aer condiționat, generator electric, adică tot ce este nevoie ca să poată funcționa și șeful statului împreună cu centrul ăsta de comandă să reziste cel puțin o lună de zile. Este ca un bunker, atenție, este ca un submarin antiatomic. Așa cum a fost făcut atunci și dotat, așa e și acum. Și dacă în fiecare lună se schimbă totul. Și mâncarea și lejeria. Pune și se înnoiește. Adică în permanență acest adăpost poate să primească musafirii pentru orice eventualitate. Și vreți toate să vă arăt aceste traseele, doamnă? Nu, mai avem foarte puțin timp și aș vrea să mai întreb... Eu am făcut carta și credeam că e cineva interesat Aș vrea să îl întreb pe domnul colonel și apoi și pe dumneavoastră, domnule Marinescu, dacă toate aceste tuneluri pe care le vedem pe hartă, care leagă Palatul Cotroceni de Academia Militară, de Ministerul Apărării, fostul CC, de unde a plecat Ceaușescu, Palatul Parlamentului și așa mai departe, Vila Lac și toate celelalte vile din cartierul Primăverii, ele sunt funcționale. Adică funcționale. În 89 se putea merge prin ele, așa cum am văzut în acel clip cu mașina și inclusiv văd că unele dintre tuneluri ies din București, domnule Marinescu. Sunt înfundate, doamnă, nu mai sunt folosite. E de menționat un lucru, doamnă. Tunelurile din cartierul Primăverii, eu le-am vizitat de mai multe ori și imediat după 90. Deci tunelurile din cartierul Primăverii, cea e Vila Lac 3, unde locuiește domnul Claus Iohannis, au fost construite pe timpul lui Gheorghiu Dej. Atenție, de la vila lui Claus Iohannis, domnia sa poate să meargă cu o mașină prin acest tunel până în piața Șardugol. De aici merge paralel, merge acest tunel cu metrou, s-a construit în același timp cu metrou, da, și poate să ajungă în buncărul de la antiatomic de sub Palatul Parlamentului. Atenție, de aici poate președintele României, indiferent care este el, să meargă cu mașina până la Academia Română, așa,
și până la Palatul Cotroceni. De la Palatul Cotroceni există un tunel care duce înapoi până la Vila Lacrei. Deci președintele României, Klaus Iohannis, poate să meargă cu mașina prin tunel până dar la Palatul verde, Cotroceni. Dar cel verde, tunelul cel verde, văd că este în partea de sus, este, în nordul capitalei. Este metrou, doamnă. Este metrou. Ăsta este metrou. Și acest tunel, v-am spus, s-a construit în paralel cu metrou. Chiar deci spunea, nu mai în București, nu se putea ieși și din București. Nu, avea de și mai era un tunel mai vechi după timpul lui Gheorghe Gheorghiu Dej, care ducea la Casa Presei. Dar asta nu mai funcționa. Funcțional este acest tunel pentru președinte, pentru securitatea președintelui. Noi am scris și o carte, doamnă, împreună cu domnul Bartos. Atenție, vedeți că harta asta e făcută și cu domnul general Stănculescu și cu domnul Mihai Mitran și cu domnul general Cristea. Am scris o carte despre acest bunker, dar de ce am scris antiatomic? Fiindcă serviciile secrete externe au cunoscut toate tunelurile în 82. Numai noi nu le-am cunoscut. Domnule Românii nu le-au cunoscut, da. Și vreau să-i le dau domnului colonel pentru că mai avea ceva de adăugat. În 20 de secunde, voiați să mai ziceți ceva, vă rog. Ne-am înțeles. Mai avem 20 de secunde și voiați să adăugați ceva în timp ce vorbea domnul Marinescu despre aceste tuneluri. Vreau să spun că aceste tuneluri nu este un tunel liber, te duci de aici și e din loc în loc în loc, este secționat cu niște uși metalice etanșe. De 7 tone, da, aproximativ. Foarte și care acționează hidraulic, deci pornești numai la comandă și poate să se blocheze deodată tot și nu mai intră și nu mai